Anuța Motofelia. Deci, fraților, vreau să vă spun ceva. Nu de alta am urcat așa cu tupeul ăsta pe scenă, că eu am ceva tupeu. Și că altfel nu cerea pe nevastă mea în căsătorie. Dar mare greșeală am făcut, n-are importanță. Nu râde, domnul. Ce, nu ești censurat? Ha? Ești censurat, așa? Hai, așa râs cu sănătate, mă. Să-ți iei de bine, mă. Am avut tupeul ăsta să urc așa, că suntem în direct, mă, la televizor, mă, nu de alta. Deci, pe bune, suntem în direct la ce televiziune, mă? La TV Pistrița, fraților. Să rămână. Îi salutăm pe toți cei care stau în fața micilor ecrane și se uită așa. Da, chiar suntem în direct, pe cuvânt. Da, mă. Suntem în direct? Da, mă, faceți-ne cu mâna. Doamna cameraman. Sănătate! Chețuc de foaie. Așa? Și țucăm și pătăți de acasă. Fără cuvinte, deci fără cuvinte. În aplauzele domniilor voastre, Anuța Motofelia, că de aici încolo văzut ce e, mă. Bine v-am găsit, dragii mei, văd că e bine aici la Spermezău, că numai banii pe jos de 500 de euro. E bine. Dragii mei, am venit cu drag la dumneavoastră, vreau să vă spun că am fugit de la Bistrița, de la botez, mi-am lăsat ceterașa acolo, am venit fără ei, așa că o să cânt astăzi cu pick-up-ul, niciodată n-am cântat cu pick-up-ul la Spermezău, dar nu-i niciun bai. Am venit cu drag la dumneavoastră, încă o dată îl felicit pe domn primar, să-i dea Dumnezeu sănătate, putere de muncă, a reușit să vă aducă cei mai iubiți artiști din țară, pe Mariana Deac, pe Ionuț Fulea. Să meargă muzica dumneavoastră, vă dorim tuturor o zi frumoasă, ne bucurăm de vreme frumoasă.
și în gând. De-i traiul rău sau bun, ai la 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 la, el-i mândru că-i român, ai la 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 la. Și crească, ai la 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 la, în credința strămoșească, ai la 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 la. Fie pita cât de rea, ai la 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 la, mai bună-i la casa ta, ai la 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 la. Mulțumesc din suflet, fie pita cât e rea, mai bună e la casa ta, de nu-i pită, e coleșă și noi tot om trăi. Cum om putea? Eu știu și așteptați cazanul lui Ionic, așa-i? Mai durează un pic până la cazan, îi salutăm pe toți telespectatorii de acasă pentru că transmite în direct TV Bistrița, îi salutăm și pe prietenii noștri de la Radio For You FM. În lume, și te rași cu strune bune, cu tine m-aș duce în lume. Ai cu tine, cu al cu tău, eu m-aș veseli mereu, mă. De la mijlocul satul meu, măi, și s-am drăguț cât vreau eu. De la mijlocul satul meu, măi, și s-am drăguț cât vreau eu. Dar nu mă lasă mama mea să-am drăguț cât o-i vrea. Ei, nu mă lasă mama mea să-am drăguț cât o-i vrea. Păi mijlocule că n-am și tirașul mi mai drag, mă. Și batea
noaptea la ele. Pădurarule din sat, ai la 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 e la, tot așa te-ai lăudat, ai la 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 e la, că te stă o gură și n-ars, îmi aduci lemnile acasă, și n-arsul mi l-ai băut, lemnile nu le-am văzut, măi. Pădurariu-i om frumos, ai la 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 e la, da-i tare mincinos, ai la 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 e la. Din câte mândresc în sat, niciuna nu i-o scăpat, măi. Îi un pic cam băutori, vin o șotă de 3 ori, măi. Pădurarule viclean, ai la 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 e la, mă păcălești de un an, ai la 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 e la, că e o gură de ți-o-i da, în pădure mi lăsa, măi, să-mi iau lemne câte vreau, că tu nu ai baiul meu, măi. Pădurare de pe sate, ai la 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 e la, tu umbli cu pușca în spate, ai la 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 e la, tot ai zis că mi-aduci fraj și că ochii mei ți-s dragi. Te-ai jurat pe 6-a luna, dar eu nu-ți mai cred minciuna. Tot ai zis că mi-aduci fraj și că ochii mei ți-s dragi, măi. Te-ai jurat pe 6-a luna, dar eu nu-ți mai cred minciuna. Așa că, dragii mei de la Pădurar, până nu vedeți lemnile acasă, nici jinarsul, nici plata, că așa-i cu pădurarii. Și în continuare, dragii mei, la cazanul lui Ionică, mai în sus de Ilva Mică, după cum spuneam, când treceți pe la Măgura Ilvei, pe la cazanul lui tata, să intrați la un pahar de jinar să beți cu tata, că îi place să facă și jinarsul și să mai bea câte un păhărel. Și apoi ce pățăște cu mama? Nu mai spunem la toată lumea, n-avem ce face. Vă mai anunț că de săptămâna viitoare o să încep o emisiune nouă la postul de televiziune TV Bistrița, așa că o să ne vedem mai des și o să vă dau și câte o dedicație pentru domn primar și pentru dumneavoastră, toți cei de la Sfermezău, toți locuitorii de aici de la Sfermezău. Ionică, să face jinarsul bun, de stau oamenii din drum, și uită să margă acasă la copci și la nevastă, și uită să margă acasă la copci și la nevastă.
faci jina sutare și de brune și de mere, când bei la suflet îți mere, că-i șert cu lemne uscate, jina sus nu se gate, că-i șert cu lemne uscate, din butoi să nu se gate. Nu este și nici cazanjiu mai mare, șefa și jina sutare, că Ionica e om de seamă și te înțelegi la vamă, că Ionica e om de seamă și te înțelegi la vamă. Știi rostul la cazan și face jina spunan, măi. El știi rostul la cazan și face jina spunan. Jina spun și cu mărgele, toată lumea la el mere. Cât e o fele, cât e o litră, la cazanul lui Ionica. Avem și un prieten care a fost la cazanul lui Ionica. Într-adevăr, dacă o trecut pe lângă cazan, nu a putut să iasă treaz de acolo. Nu-i niciun bai, dragii mei, știți că sunteți foarte dragi. Comuna Spermezău mi tare dragă. Ce-i, Florine? Ați venit rapid, mă țăpați de pe scenă. Am fugit la Bistrița la cântare, că și așa nu mai pot de somn, mă-i trezi eu până la Bistriță, cumva va e capul meu, dacă nu mă... Cum să facem, mă, că și eu atât ați de obosit, merem să ne culcăm împreună. Împreună, amândoi, dacă vreți. Dragi spectatori, să știți că ce zice Anuța în această cântare e adevărat. Eu îl cunosc pe tatăl Anuței, un om deosebit. Vă pup, dragii mei, să aveți o zi frumoasă în continuare și să ne revedem cu bine. Doamne ajută, multă sănătate. Vă las pe mâna domnilor ăștia frumoși. O zi frumoasă și o noapte furtunoasă o zis ca să aveți, știi? Că așa se cuvine.